Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Vreau să zic bună dimineață. O nouă zi pentru noi. Dumnezeu ne-a dat binecuvântarea având din nou această zi ceva din noi să se poate dezvolta. Să mai punem o piatră sau să mai punem ceva la creșterea noastră. Că după ce suntem mântuiți, nu există un lucru mai important decât creșterea noastră. Creșterea noastră. Creșterea mea, creșterea ta spirituală va influența ce vom experimenta și ce nu vom experimenta pe pământ. Unele lucruri nu depind. Și lasă-mă să termin fraza înainte să automat să zici, înainte să fii șocat. Unele lucruri nu depind de Dumnezeu, dar depind de creșterea ta. Depind de creșterea mea. O să-ți dau un exemplu foarte simplu. La un moment dat, Domnul Iisus spune la ucenici, mai am multe lucruri să vă spun, dar nu o să vi le spun pentru că nu le puteți suporta încă. Cu alte cuvinte, nu a depins de El ce putea să le dea sau nu. Creșterea lor, dimensiunea lor spirituală, nivelul lor a determinat ce putea să-i învețe sau nu. Și dacă este valabil pentru învățătura, e valabil și pentru experiențe. Există experiențe care Dumnezeu le are pentru tine, răspunsuri care le are pentru tine, dar deocamdată nu le poate arăta sau manifesta din cauza creșterii tale. Deci creșterea este un lucru foarte important. Pentru că determină ce vei experimenta, ce nu, ce vei auzi și ce nu, ce vei vedea și ce nu. Asta ar trebui să punem preț și să avem dorința de creștere mai mult decât orice. Trebuie să-ți dorești creșterea ta mai mult decât salariul tău sau mai mult decât succesul afacerilor tale sau nu știu alte lucruri care de multe ori, cum să spun, ne ocupă mult timp, energie și așa mai departe și uităm ușor ceea ce este mai important. Creșterea ta. Multe lucruri depind de creșterea ta. Multe lucruri depind de creșterea mea. Continuăm cartea Esterei. Ajungem, suntem tot în acel capitol 2, ne învârtim. De fapt, eu nu zic, hai să zic altfel, sapăm mai adânc legat de această întâlnire cu rege, această noapte care, această întâlnire și noapte unde viața ei se schimbă. Și spuneam că Estera cu siguranță era frumoasă, dar și celelalte erau frumoase. Deci nu frumusețea, să zic, exterioară nu a fost singurul criteriu care a făcut Estera să câștige, ca să zic așa. A avut ceva în plus. A avut ceva mai mult decât doar frumusețe. Și aș vrea să vedem un text unde care ne arată
că a făcut anumite lucruri diferite. Anumite lucruri diferite. Nu poți să faci ca toți oamenii și să te aștepți să ai rezultate deosebite. Nu. Rezultatele deosebite stau în a face lucruri diferite. Și când zic toată lumea, nu mă refer la cei de afară. Nu mă refer la cei care nu cred în Dumnezeu. Mă refer la cei care cred. Nu poți să fii ca toți tineri creștini și să te aștepți la lucruri deosebite, nu. Va trebui să faci anumite lucruri diferite. Nu poți să fii ca toți, nu știu, părinți, frați, surori și te aștepți la lucruri deosebite, nu. Nu e adevărat. Va trebui să faci ceva diferit. Deși este o poziție inconfortabilă să fii diferit, și asta știu din experiență, de când sunt mic, de când sunt de la grădiniță, știu cât de inconfortabil este să fii diferit. În același timp, a fi diferit poate să fie o forță, o putere care îți permite să ajungi unde cei care sunt serii, adică nu sunt diferiți, toți sunt grămadă, vor să fie la fel, nu vor reuși să facă. Mi-amintesc într-o zi cum îți împărtășesc ceva foarte prețios, e personal, e foarte prețios pentru mine. Ce o să spun acum? Într-o zi, tatăl meu m-a întâmpinat cu m-a salutat cu o salutare cea mai una din cele mai extraordinare salutare care am primit. Mai e alta, care am mai împărtășit-o cu voi mai de mult, da. Asta nu știu dacă am împărtășit-o cu voi. Deci am ajuns când l-am văzut și s-a uitat la mine și a zis, eu să zic că îmi zice, bonjour mon compagnon de ce chemin très peu fréquenté. Cum o să încerc să traduc în limba română. Era ceva de genul salut sau bună, nu știu cum să traduc asta în limba română. Dar bună tovarașul meu, acel drum foarte puțin frecventat. Asta e tatăl meu pământesc, ca să zic așa, care într-o zi chiar mi-a zis, știi că eu nu sunt tatăl tău adevărat. Poate să fie șocant, nu sunt tatăl tău să spun asta. Deci știi că nu sunt eu tatăl tău adevărat. Și tata, eu zice, apoi completează. De asta trebuie să ai răbdare când cineva vorbește, să termine fraza. Și apoi zice, eu sunt doar un instrument. Tatăl tău adevărat e în cer. Asta e extraordinar. Sunt cuvinte care nu o să le uit niciodată. Dar îmi spune, bine ai venit, tovarăș, acelui drum foarte puțin frecventat. Dar nu-i salută pe alții așa, dar pe mine m-a salutat așa. Pentru că a văzut că sunt într-o căutare. A văzut că eu nu vreau să fiu doar ca să fiu ca ceilalți. Nu, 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 nu. Am mers pe un drum unde lucrurile se fac, se gândesc un pic totuși diferit. Și există, și de obicei,
asta nu se întâmplă doar, să zic, la biserici locale, dar în general există această tendință în o anumită dinamică în grupuri, indiferent de grup, fie că e un grup politic, un grup religios, un grup ce vrei tu, există această tendință, fii ca noi, nu fi diferit. Nu te crede mai deștept. Trebuie să avem curaj să fim diferit. Nu de dorință de a atrage atenția noastră. Dar pentru mine a fost foarte simplu. Zic, cu modul ăsta de gândire, ani de tradiții și generații ați gândit așa, ați vorbit așa, ați făcut așa, ok, care sunt rezultate? Bun, nu mă interesează rezultatele respective, vreau altceva. Prin urmare, n-am cum să fiu ca voi. Trebuie să fiu diferit. Citeam despre un om care spune așa, zice, uneori ca să iau decizie când sunt confuz și nu știu ce decizie să iau, zice, e foarte simplu pentru mine. Mă uit în ce direcție se duce gloata, mulțimea, masă și mă duc exact în direcție opusă. Foarte înțelept. Bine, acum, dacă e că se întâmplă bine, nu se întâmplă numai, dar în anumite țări, dacă intră cineva înarmat și începe să tragă cu arma și toată lumea fuge către ieșire de ușa de salvare, de scapare, nu o să zici, ok, hai să mă duc în sens opus. Deși, poate în sens opus, găsești ușa artiștilor și nu mai ești calcat în picioare. Deci, ok, hai să revenim la Esther. Am vrut doar să-ți spun, deși poate să fie inconfortabil, să fie diferit, dar uneori se merită să fie diferit. Esther a făcut ceva diferit. Și aș vrea să citesc asta. Biblia zice așa, versetul 15, Esther 2:15, vezi, înaintăm, dar nu mai stau să la versetul 2, unde am stat, la versetul 12, unde am stat mult. Suntem acum la versetul 15, nu? E un mare progres. Ok. Când i-a venit rândul să se ducă la împărat, Estera, fia lui Abihail, unchiul lui Mardoheu, care o înfiase, când i-a venit rândul ei, ni se specifică ceva. Când a venit rândul ei, n-a cerut decât ce a fost rânduit de Gai, famenul împăratului și păzitorul femeilor. Și un frate drag deosebit care mai scrie, mai de mult mi-a tras atenție, mi-a zis, ai văzut Esther? A luat acel om cu poziția lui, cu siguranță îl cunoștea bine pe regele. Îți dai seama dacă acel om Egai era famenul împăratului și păzitorul femeilor, îți dai seama ce încredere avea împărat în el. Deci era un om care îl cunoștea pe împărat. Și ea a ascultat de sfatul lui sau de recomandarea lui. A fost un cuvânt foarte popular într-o anumită perioadă. Aveți recomandare sa. Deci, uite ce se întâmplă. La versetul 13, Biblia zice așa, așa se ducea fiecare fată la împărat și când trecea din casa femeilor în casa împăratului, o lăsa să ia cu ea tot ce voia. Esther nu a luat tot ce putea să ia. Esther a luat ce Egai i-a zis să ia. Bun, aici trebuie să precizăm un lucru. Când zice îi se lăsă să ia tot ce voia, aici nu e vorba că împăratul
le-a dat o hartă împărăției și a zis, ok, fiecare luați bucata care vreți. Dacă face asta, la câte candidate erau la concursul ăsta, se ducea împărăția lui. Deci nu e vorba de asta. Dar dacă ne gândim în context, au avut 12 luni de pregătire cu tot fel de parfum, produse cosmetice, da? Și acum trebuia să se ducă la împărat. E clar că li s-a pus la dispoziție un fel de garderobă, un fel de bijuterii, un fel de... da? Nu s-au dus la împărat în pijama. Deci, și puteau să iau tot ce voiau din ceea ce se punea la dispoziție pentru întâlnire cu împărat. Probabil și câteva produse cosmetice, câteva haine, câteva, nu știu, asta pentru machiaj și așa mai departe. Da? Dar Esther, deși putea să ia tot ce vroia, Biblia zice, n-a luat decât. Biblia zice, când i-a venit rândul ei, înseamnă se subînțelege că celelalte, maximum, vreau și asta, vreau și asta, vreau și asta, vreau și asta. Știi? Un pic ce se întâmplă când ajungi, să zic, la un, cum se numește restaurant asta? La restaurant asta, cum se numește? Nu all inclusive. Plătești odată și te duci și te plimbi tot restaurant și poți să mănânci tot ce vrei. Poți, dar oare e înțelept să mănânci tot ce vrei? Nu, că o să-ți vină rău după. Deci chiar când poți să iei tot ce vrei, înțelepciunea este să iei ce trebuie. Nu iei tot. Și Estera, când i-a venit rândul ei, a avut această înțelepciune să fie un pic diferit. Nu să iau tot ce pot să iau. Nu să iau tot ce vreau să iau. Eu. O să iau ce o să-mi recomandă omul ăsta. Și Egai a zis, cum îmi fac, îmi imaginez așa. Zice, vrei să fii plăcut împăratului? Uite, e asta, parfumul ăsta, asta. Restul poți să uiți. Ai nevoie doar de asta. Și Biblia zice, n-a luat decât. Nu a luat ce vroia, nu a luat tot ce vroia ea, dar a luat ce era esențial. Și oameni care merg departe sunt oamenii care pot deosebi ce e esențial și ce este doar de umplutură. Și ce e neesențial. E foarte important. De exemplu, în timp, pentru că de foarte tânăr, deja de la 14, de la 15 ani, cum aveam bani de buzunar după ce m-am întors de Dumnezeu, primul lucru care îl făceam, mergeam la o librărie creștină. Și cumpăram o carte, și cumpăram o carte, și cumpăram o carte. Deci am citit cărți. Din cauza acestei experiențe pot să intru într-o librărie, iau cărți, mă uit și zic, ok, asta umplutură, asta umplutură. Asta e esențial. Asta o să aibă un impact. În limba romană se spune, nu tot ce zboară se mănâncă. Foarte adevărat. Esther a înțeles că nu tot ce e aici am nevoie. Dar n-am nevoie decât de ceea ce este esențial. Domnul Iisus spune la sora lui Lazar, te agit pentru multe lucruri. Un singur lucru e ceea ce îți trebuie. Și sora ta a ales partea cea mai bună. Lucruri esențiale. Esther a ales ce era esențial, nu tot. Pavel la un moment dat zice,
Totul mi este îngăduit, dar nu tot mi este de folos. Tot era îngăduit, ia și asta, și asta, și asta, și asta. Dar, de fapt, nu totul era de folos. Pentru că scopul era să placă împăratul. Și nu avea nevoie de tot ce se oferea. Avea nevoie doar de ceea ce era esențial. Și a fost în stare să asculte ce a zis acest om care îl cunoștea pe împărat. O să închei în umblarea noastră, în căutarea noastră a lui Dumnezeu, trebuie să înțelegem că există lucruri esențiale și există lucruri care sunt opționale, hai să zic opționale, ca să nu zic umplutura, sună un pic, sunt opționale. Le faci, nu le faci, le ai, nu le ai. Nu au un impact așa mare, sunt opționale. Dar sunt unele care sunt esențiale. Dacă nu le ai, n-ai cum să fii plăcut lui Dumnezeu. Un din aceste lucruri e, de exemplu, credință. Și fără credință, e cu neputință să-i fim plăcut lui. Un lucru esențial. Un lucru esențial. Și apoi în textul, în capitolul din Evrei 11, ți se descrie tot fel de situații unde credința s-a manifestat. Foarte frumos, capitolul Evrei 11. Deci totul ne este îngăduit, dar nu totul ne este de folos. Și această libertate în Hristos care o avem, totul ne este îngăduit, dar totul nu ne este de folos. Dar putem organiza, programa atât întâlnirile noastre, atât activitățile noastre în afară, să zic, bisericii. Putem planifica multe, facem ce vrem până la urmă. Dar nu totul este esențial. De exemplu, după ce Domnul m-a mântuit, deși eram un adolescent, efectiv, n-am avut parte de întâlnire de tineret, de jocuri, de ieșiri, de nu știu, n-am cunoscut asta. Oare este rău? Nu. Pentru că astea sunt opționale. O să zici, pe cum zici că sunt opționale? Tu nu te duci la tineret? Ba da, mă duc. Dar lasă-mă să termin ca să-ți explic ce vreau să spun prin asta. Partea asta distractivă, aici când ziceam n-am avut întâlnire de tineret, mă refer, nu m-am dus la iarbă verde, nu m-am dus la grata, nu m-am dus la fotbal, nu m-am dus. Partea asta de socializare, relax, sau cum vrei să o numești, n-am avut parte de ea. La asta mă refer. Nu mă refer la întâlnire de tineret, de închinare, de rugăciune la biserică. Asta e foarte important. Dar partea asta de hobby, de distracție, n-am avut zero. Când îți spun zero, e zero. Nici unul, bine, unde eram nu exista unul. Dar exista alte jocuri. Nici ligretul, bine, în Congo nu era ligretul, dar exista alte jocuri. Dar n-am avut parte de asta. Zero. Am avut parte doar de rugăciune, lucrare, post. Dar asta erau esențial. M-aș fi bucurat să am și un pic de partea asta de distracție, de fun și așa mai departe. Dar nu am avut, dar nu o să mă plâng. Din moment era ce era esențial. Putem face tot ce vrem. Oare acele lucruri sunt rele? Nu sunt rele. Să te duci să joci fotbal, să te duci, ca să folosesc un termen foarte folosit astăzi, să te duci să socializezi, să te simți bine cu celălalt. Este rău? Nu, este foarte bine.
Dar nu este esențial. A părtăși în cuvânt cu frații e esențial. Asta e altceva. Dar nu tot timpul când frați se întâlnesc au neapărat ce Scriptura numește părtășie. Deci, cum să spun? Sunt bune. Cei care, de exemplu, sunt, de exemplu, la Speranța, știți, când, de exemplu, sunt gratari, eu sunt foarte bucuros. Deci nu sunt împotriva acestor activități. Dar e important să deosebim. Ok, asta e bun, avem voie, dar există ceva mai esențial. Și atunci e important să... De ce e important să deosebim? Pentru că tendința poate să fie să facem multe lucruri care avem voie, dar care nu sunt neapărat cele mai esențiale. Care nu sunt neapărat cele care o să ne facă când intrăm la regele să spună wow. Deci să-i fim plăcut. Ok. Astăzi ți-am dat un bonus puțin lung. E vineri, mâine, sâmbătă, probabil un alt bonus, dar Dumnezeu să te binecuvinteze. Dacă vrem să avem impact, dacă vrem să fim plăcut lui, trebuie să învățăm să fim diferit. Și diferit nu în sensul, nu de dragul de a fi diferit, ok? Toată lumea are părul normal, ok, eu o să-mi vopsesc părul în galben ca să fiu diferit, nu. Nu de astfel de diferență vorbesc. De a fi diferit în sensul că deosebești ceea ce este esențial și ceea ce este opțional sau secundar și te concentrezi pe ceea ce este esențial. Dumnezeu să te binecuvânteze.